Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Dragilor, bine ați venit la un nou episod The Wines of Romania podcast. De data aceasta am ajuns în Podgoria Huș, la crama Via Huș și alături de Gabriel Stoica, director producție Via Huș, vom vorbi despre povestea cramei și ceea ce se va întâmpla în lunile următoare aici la voi. Și apropo, suntem primii care ajungem aici și vorbim despre această minunată cramă despre care Gabriel ne va spune mai multe. Ok, începem cu prima parte, când s-a preluat compania, în anii 2020. În 2022 am început cu partea de retehnologizare. Am avut un proiect cu fonduri europene, încheiat în vara aceasta, care a constat în principal în retehnologizarea liniilor de îmbuteliere pe vinuri liniștite și crearea de linii tehnologice noi pentru producerea vinurilor spumante. Gabriel, e adevărat că voi aveți 120.000 de sticle în vinotecă în această cramă? Da, vinuri și din podgorii diferite și ani, implicit și ani diferiți. Pregătim degustările pentru selecție și probabil că în secundar, imediat după ce vom declanșa campania de comercializare a vinurilor spumante, vom introduce în piață și vinuri din vinotecă. Via Huș se bucură de o istorie importantă atunci când vine vorba de vinuri liniștite, dar tocmai mi-ai spus că focusul principal este vinul spumant, producția de vinuri spumante, metoda Charmat, metoda tradițională. De ce spumante? De ce spumante? Pentru că vinurile Podgoriei Huș sunt renumite prin bogăția în aciditate, unul din parametrii optimi pentru obținerea vinurilor spumante. Ne-am îndreptat către vinuri spumante și implicit am început cu soiurile locale, soiuri tradiționale, vorbim de Zghihară de Huș, vorbim de Busuioaca de Bohotin. Tămâiasa românească sunt soiurile cu care, feteasca regală, cu care am început primele experiențe și rezultatele sunt promițătoare, sunt ok. În scurt timp vom vedea rezultatul final în sticlă, metoda Charmat, metoda fermentării în autoclave. Putem descrie Via Huș în cifre? Deci 2020 a fost achiziționată, da. 2022... Începutul programului de finanțare, 2 ani de zile s-a desfășurat achiziția echipamentelor, montarea și implicit procesele de modernizare a combinatului de vinificație. Capacitatea de stocare a combinatului este de peste 4 milioane de litri în inox. Noi avem și o linie de vase de păstrare din beton, dar urmează o recondiționare a lor și probabil că le vom folosi în scurt timp ca vase de păstrare. În afară de ce am avut în portofoliul companiei achiziționate sau implicit în cadrul proiectului de finanțare am cumpărat și ceva recipiente, vase de păstrare noi, plus autoclavele, capacitatea la momentul actual este de 210.000 de litri, cu care putem asigura o fermentare continuă pe tot parcursul anului, obținând undeva spre 2.500.000 de sticle anual. Practic avem în fața noastră prima sticlă îmbuteliată aici la Via Huș. Da. Prima sticlă. Zghihară? Ce e? Sau nu se zice? Fetească regală. Fetească regală. Urmează și Zghihara în scurt timp. Prima sticlă, suntem în faza în care încercăm să punem pe roate ceea ce am creat prin retehnologizarea liniilor de producere și îmbuteliere. Spuneam că avem linie de îmbuteliere de capacitate 3000 de sticle pe oră. Îmbutelierea este sub control total automatizat de la intrarea sticlelor până la împachetare. În cadrul liniei de îmbuteliere putem îmbutelia pe lângă sticlele la 750 de ml și sticlă Magnum, de asemenea sticlă miniatură, ceea ce va începe în scurt timp, proiectul va începe probabil în octombrie-noiembrie. Sunt deja proiecte în discuție pentru Horeca la butelie de 200 de ml. Vom începe cu același produs și îmbutelierea în doze metalice la 250 de ml.
La fel, noutate și pentru noi, noutate și pentru piață. Sperăm să fie și ne dorim să fie succes. Ne adresăm categoric spre latura mai tânără a consumatorului de vinuri efervescente. Aveți tot ce vă trebuie. Nou și de capacități însemnate. În ceea ce privește capacitatea de producere, spuneam că 210.000 de litri în autoclave. În ceea ce privește partea de obținerea vinurilor spumante, metoda clasică, putem să ne bazăm pe o capacitate de 200.000 de butelii pe an. Gabi, ai venit în 2020 când s-a achiziționat sau un pic după? 2021. 2021. Și de-abia acum o să vezi primele vinuri care ies pe piață de aici, de la Via Huș. Da, primele vinuri spumante produse de mine în Podgoria Huș. Au avut o experiență în alte crame, dar aici e cu totul altă provocare datorită vinurilor bază pe care le putem produce și pe care le avem în spatele nostru. Care a fost prima provocare care îți vine în minte în toți acești 3 ani de zile? Până la urmă, ca să reconstruiești o zonă de producție, o zonă de îmbuteliere, e nevoie de o capacitate atât ca putere de muncă, de viziune, de efort, nu doar prezență și implicare în timpul campaniei, ci întreaga realizare a cramei din punct de vedere a echipamentelor. Nu e ușor. Care a fost care îți vine în minte, prima provocare care îți vine în minte? Da, nu știu, au fost multe. Au fost multe că am demarat proiectul, discuție pe masă, pe hârtie, ce facem, începem cu așa direcții, cu astea sunt proiectele, dar în timpul derulării procesului ne-am dat seama că ne dorim mai mult, că dorim anumite capacități, am upgradat o serie de mașini și toate astea au însemnat schimbări și provocări firește, regândit procese tehnologice, fluxuri tehnologice. Avem, de pildă, la linia de îmbuteliere, cred că e a 14 sau 15 revizie, pe baza căreia am închis amplasamentul în prezent. Da, au fost multe vizite la târgu de profil de la Milano, unde am cunoscut furnizorii de echipamente cu care am și demarat procesele de retehnologizare. Continuăm. Deja ne-am dat seama că proiectul încheiat n-a asigurat tot necesarul pe care ni-l dorim în partea de producție. Avem o mică listă cu noile necesități pentru procesele tehnologice. Declanșăm producerea de vinuri spumante spre finalul anului. Începem să vedem rezultatele cu vinurile noi din recolta 2024 și mai departe cu proiecte noi în... Ce îți place cel mai mult din tot ceea ce faci tu aici la Via Huș? Firește, cel mai mult și cel mai greu moment, cel mai important și cel mai greu moment este producerea vinurilor, dar acum, având în vedere că pentru producerea vinurilor spumante altele sunt de fapt provocările, partea de alegere a vinurilor pe care le folosești în cupaje, cupajarea propriu-zisă și îmbinarea acestor vinuri bază. Asta e cu adevărat provocarea importantă în care trebuie să găsești soluția cu cantitățile și procentele fiecărui vin, soi, astfel încât vinul produs pe care nu-l cunoști decât după cel puțin 4, 5, 6 luni, 9 luni de zile pentru metoda clasică, trebuie să prevezi ceea ce va fi în sticlă, astfel încât să nu fie un rateu. Noi introducem la fermentare și așteptăm să vedem ceea ce ne desăvârșește procesul în sticlă după un timp de așteptare. Fetească regală, ziceai că avem în fața noastră. Metoda Charmat? Metoda Charmat, recolta 2023. Ce am încercat acum să obținem în primă instanță. Anul acesta avem mai multe variante de vinuri bază din soiul Fetească Regală. Urmează să vedem rezultatele pe care... Câte game veți avea, Gabi? Game... Văd extravaganța, care sună foarte bine.
În primă instanță am discutat de două linii, două game cu care vom intra în primă fază pe piață. Ulterior, în funcție de cerințele și dezvoltările compartimentului de marketing, urmează doza, sunt o grămadă de alte proiecte care vor veni. Deci în prima fază 2 game plus doza. 2 game, da. Care vor fi disponibile la sfârșitul anului sau doar una va fi disponibilă? Până la sfârșitul anului avem o gamă și, și dozele. Urmând ca probabil că cea de-a doua gamă se va obține din vinuri 2024, vinuri pe care acum le producem în cramă. Practic sunteți în plină campanie. Cum se anunță 2024? Dificil. Dificil datorită faptului că am avut o explozie a concentrării de zaharuri. Noi am început cu mult mai devreme, nici nu se pomenea în Podgoria Huș să recoltezi înainte de 10 septembrie. Noi am început undeva în august, deci aproape o lună înainte. Am avut norocul să reușim într-o săptămână și aproape 2 săptămâni să prindem ceea ce ne-am propus. Acum deja este trecută faza pentru producerea vinurilor liniștite. Ce putem spune despre această fetească regală Charmat 2023? Cui se adresează? Cine crezi că ar putea să fie consumatorul target, să zicem așa, al acestui spumant? Cine s-ar bucura și cel mai mult de acest spumant? Toți consumatorii. Bravo, am răspuns corect. Da, noi am plecat cu primul produs, este în varianta extra dry, extra sec. Asta presupune un conținut de zahăr introdus prin licoarea de expediție, un pic mai ridicat, 12 grame pe litru. Aviz celor care, iartă-mă te întrerup, aviz celor care ne ascultă și ne urmăresc, că extra sec nu înseamnă mai sec decât brut, ci înseamnă un pic, concentrația un pic mai dulce decât brutul. Da. Tocmai pentru a potența partea aromatică a vinului respectiv, la metoda Charmat nu ne așteptăm la arome de coajă de pâine, de, miere, de drojdii. Specifice, metode tradiționale. Exact. Vinurile trebuie să fie proaspete, fructate, cu conținutul acesta de zahăr ajutăm foarte mult atât consumatorii avizați. Practic, vinul spumant în metoda Charmat se adresează tuturor consumatorilor, tuturor momentelor zilei, nu bem la evenimente și la zile onomastice. Sau de sărbători. Tot timpul, dar cu responsabilitate și moderație mai ales. Spumant bem începând de dimineață, ascultam un podcast zilele trecute, cineva recomanda să nu te speli pe dinți înainte să bei vin spumant. Acum n-am încercat, nu știu cum este, dar recomandarea e clară. Unui cunoscător și-a spus spumant înainte de toate. Ce să zic, Doamne ajută, cât timp este spumantul bun și de calitate, pot să fiu de acord cu tine sau cu cine a spus ce a spus. Adevărul e că un pahar cu spumant bun îți face ziua și momentul mai frumos. Asta era și indicația tipului respectiv. E un aduce bună dispoziție, iată. Ce planuri de viitor din punct de vedere a consumatorului, iubitorului de vinuri care ajunge aici la voi? Ce veți putea să-i oferiți? O degustare, vizită la cramă? În afară de vizita cramei, în secțiile de producție, practic vizită tehnologică, noi putem asigura și degustarea profesională sau pentru consumatorul amator. Avem 2 locații pentru aceste evenimente, momente. Avem o sală de degustare subterană pentru 100-120 de persoane și în locația unde ne aflăm acum o sală de degustare un pic mai mică, în general dedicată vinurilor spumante. În afară de obținerea de vinuri spumante, noi ne vom îndrepta în scurt timp și pentru producerea vinurilor liniștite.
De altfel, în portofoliul proiectului, noi am introdus și o linie de îmbuteliere vinuri liniștite. La fel, ne mândrim cu una dintre cele mai bune linii de îmbuteliere. Este o linie italiană cu o capacitate de 6.000 de butelii pe oră. Știi ce mă bucur foarte mult? Cu cât te aud vorbind, cu atât îmi dau seama cât de norocoasă sunt eu, cel puțin, că mă aflu la punctul zero din punct de vedere a accesului consumatorului la vinurile voastre. Practic, încă nu a ieșit prima sticlă cu vin de aici, din al doilea capitol al cramei Huș. Practic, Huș 2.0, iată. Ok, da, asta este obiectivul. Vinurile spumante. Ulterior o să începem și producerea, producem acum vinurile și pentru îmbutelierea vinurilor liniștite. De asemenea, noi avem în portofoliu și o colecție de vinuri vechi, 120.000 de butelii. Vor putea fi degustate de către cei care vin să viziteze crama, să participe la degustări de vinuri? Da. Sunt o parte dintre ele care deja au fost selectate și urmează să fie introduse și în portofoliul de comercializare, implicit pentru degustările solicitate de consumatori. Practic ne aflăm la o oră jumate de Iași? O oră. O oră de Iași? O oră de Bârlad, 40 de minute de Vaslui. Există și un interes și pentru alte obiective în afară de crama noastră și de vinurile din portofoliu. Avem și câteva obiective pe care le putem vizita în zonă. Cum ar fi? Cum ar fi Mănăstirea Dobrina, e foarte aproape de noi aici în plantațiile viticole. Foarte multe informații și multe noutăți, Gabriel, pentru cei care ne ascultă, cei care ne urmăresc, iubitori de vinuri bune, iubitori de vinuri românești, care ar fi aturile cramei Via Huș? Prin ce se diferențiază Via Huș de celelalte crame din România, iată? Fiecare cramă, pe lângă faptul că are un portofoliu de soiuri locale deosebite, în care se desăvârșesc caracterele locale, zonale, fiecare cramă produce vinurile într-un anumit tipic. Și firește, și noi, având în spate resursele Podgoriei Huș, ne mândrim cu vinuri de calitate foarte bună, ne mândrim cu soiurile locale care au dovedit o recunoaștere foarte bună și implicit cu soiuri locale, zghihară de Huș, busuiacă de Bohodin, tămâiasă românească, fetească regală. Pe urmă, Podgoria Huș, din punct de vedere a importanței, a istoriei. Cum ai descrie Podgoria? De ce este importantă Podgoria Huș? Pentru că suntem la vreo 600 de ani distanță de când s-a pomenit de vie și vin în zonă. Orașul a fost construit cumva cu truda unor viticultori importați din lumea germană. Ei s-au localizat aici, au creat o cultură, iar Hușul se numește orașul dintre vii. Și Huș vine de la? Husiți. De la cei de care o povesteam, care sunt, așa spun, în biografia orașului, sunt pomeniți ca cei care au venit și au făcut vin în Huș. Deci când spui Huș, spui vin. Și mai mult decât atât, în următorii ani de zile spui Huș, spui vin, spui Huș, spui Via Huș, spui vin spumant și spui calitate. Ok. Ești de acord? Sigur. Îți tare mulțumesc, Gabriel. Pare că nu să te plictisești în perioada următoare, așa cum n-ai făcut-o nici în ultimii 3 ani. Nici cum, mai ales că în ceea ce înseamnă activitatea producerilor vinurilor spumante, dacă începem cu producerea bazelor spumant în toamnă, deci tot timpul să ai de imediat după începutul anului începem cu pregătirea cupajelor și amestecurilor pentru tiraj, pentru care activitatea este 12 luni continuă. Mă bucur nespus de mult, nu doar pentru voi, ci și pentru consumatori, pentru că avem, începând de astăzi, iată, un punct de reper atunci când vine vin spumant românesc de calitate. Dragilor, vă mulțumim că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit.
Acest podcast este inspirat de programul național Deschidem Vinul Românesc, dezvoltat de Carrefour în România. Vă invit să urmăriți și celelalte materiale realizate cu colegii noștri Wines of Romania, YouTube, Facebook, Instagram, winesofromania.com și, evident, Via Huș, care de-abia acum va începe să fie auzită și, zic eu, chiar căutată și lăudată. Mulțumim tare mult și vă așteptăm. Cu mare drag. Pe voi vă așteaptă, că eu deja sunt aici.